Bine v-am regăsit la Business Express. În ciuda creșterii economice peste așteptări înregistrate în primele 9 luni ale acestui an, numărul șomerilor a crescut constant și a ajuns la sfârșitul lunii septembrie la maximul ultimilor 3 ani. Vom vedea cum se explică acest paradox și în ce domenii se mai fac angajări, împreună cu doamna Liliana Graure, branch manager al unei firme de resurse umane. Bună ziua, doamna Graure! Bună ziua! Așadar, iată, la sfârșitul lunii septembrie, potrivit statisticii, numărul șomerilor a continuat să crească și a ajuns la aproape 750.000 de persoane. În contextul în care economia pare a crește precum făt frumos, cum se explică totuși faptul că și șomajul a ajuns la maximul ultimilor 3 ani, respectiv la nivelul din martie 2010, când economia românească a fost puternic lovită de criză? Într-adevăr, în ultimii ani s-a constatat crearea unui număr mai mic de locuri de muncă și s-a mers foarte mult pe creșterea productivității angajaților. Și am ajuns și noi să spunem că, da, angajații români sunt productivi, dar asta a însemnat tăierea anumitor locuri de muncă. Faptul că a crescut șomajul în luna septembrie și ne așteptăm, sincer, să crească și în luna octombrie să se mai... De la începutul anului acest trend crescător. Da, din păcate asta este. În septembrie deja au dispărut anumite locuri de muncă sezoniere, specific ce activității verii, primăverii. Septembrie-octombrie se constată aceste locuri și vorbim de agricultură, de turism, deja de construcții. Iar cele care vin să suplinească aceste locuri pe perioada iernii nu sunt suficiente. Da, și cum arată în această perioadă oferta angajatorilor, comparativ cu perioada similară a anului trecut, să spunem? Domeniile în care se fac angajări sunt aceleași. Sunt domeniile care merg cel mai bine la ora actuală în industria românească și vorbim aici de producție și se vede clar că cea care a adus creșterea economică este producția. Vorbim de servicii și la servicii mă refer la centre de servicii, mă refer la domeniul IT care este într-o continuă dinamică pe piață și la posturile tehnice, foarte tehnice. Foarte puține poziții generaliste, foarte puține poziții de oameni buni la toate, cum le spunem noi. Și ce poziții sunt cele mai căutate în acest moment și eventual în care întâmpinați dificultăți în identificarea candidaților potriviți? Cele mai mari dificultăți le întâmpinăm la candidații din domeniul IT. Numărul de locuri de muncă pentru ei crește de la an la an. Sunt companii care își dublează de la an la an numărul de angajați. Ori, din păcate, universitățile nu susțin această creștere foarte mare a lor. Aici este cel mai dificil. Vorbim de posturile tehnice, vorbim de ingineri. Sunt anumite specializări în inginerie care nici măcar nu se studiază în școli, dar ele sunt căutate pe piața forței de muncă. Avem, de exemplu, acum un post de inginer calitate în domeniul automotive. Școala nu ne învață așa ceva, nu ne învață să facem așa ceva, nu scoate nicio specializare de inginer calitate în automotive. În schimb, cererea pentru ei este foarte mare. Pot să zic că acum, la noi în companie, sunt 5 posturi de genul acesta, ceea ce nu se întâmpla acum 2-3 ani. Da, am văzut multe companii din acest domeniu au venit în România și și-au deschis filiale. Da. Da. În special am văzut și în zona Alba. Și în zona Alba. Zona Alba, într-adevăr, este o companie acum foarte dinamică, care va crește continuu, care trebuie să atragă forță de muncă din județele vecine, pentru că, din păcate, doar în Alba nu găsește și așa acoperă toată zona. Ce fac companiile în acest caz în care nu găsesc persoana care să corespundă 100% criteriilor pe care le urmăresc ei? Ca să fac o glumă, acum le externalizează către noi în prima fază, dar rezultatul de cele mai multe ori este același. Și soluția de compromis este de a lua un om care se apropie cât mai mult de profil și de a-l duce într-un training, fie la compania mamă, fie în intern, dacă are cine să-l învețe până la urmă. E o soluție de compromis. E greu găsesc un om care să fie deja specialist în acel domeniu. Sunt dispuși să angajeze chiar și persoane fără experiență pe care să le formeze ei sau preferă totuși pe cineva care a avut cât de cât tangență cu domeniul respectiv? Preferă de obicei oameni care au avut tangență cu domeniul respectiv. Este greu să formezi pe cineva de la zero și de aceea măcar niște noțiuni de bază despre industrie să aibă, să fie lucrat chiar și pe posturi de tehnicieni într-o anumită
fabrică asemănătoare, pentru că identice nu sunt. Și atunci e mai ușor să învețe. Da, iar în cazul acestor specializări dorite foarte mult de angajatori, care sunt puțin reprezentate de către potențialii candidați, lupta se transferă practic în zona salariilor. Da și nu, pentru că în momentul în care avem o persoană care într-adevăr s-ar potrivi foarte bine profilului, da, acela își permite să negocieze în anumite limite, pentru că nicio companie, chiar dacă știe că este unicul de pe piață, nu își va permite să-i dea un salariu mai mare decât directorului de producție, de exemplu. În anumite limite poate negocia. În schimb, cei care sunt la început de drum, este mai greu să negocieze și cei în care trebuie investit foarte mult. Ca și contrapondere, avem domeniul IT, într-adevăr, unde se negociază foarte mult și unde este o libertate mult mai mare. Da, persoana care dorește să se angajeze, până la urmă se uită la salariul net și nu o interesează cheltuielile angajatorului. Absolut. Angajatorul, pe de altă parte, se uită la salariul brut plus contribuțiile proprii. Da, se uită la total cost salarial, pentru că pe lângă acel salariu, cu siguranță mai are și alte, vorbim deja de pachete salariale. Iar angajatorul tot timpul se uită la total pachet salarial, la total cost salarial și se uită în cât timp și-ar putea scoate investiția în omul respectiv. Noi în business vorbim de acest return on investment, prin care angajatul trebuie să producă mai mult decât îi se dă. Și în cât timp va ajunge să producă mai mult și de câte ori mai mult. Da, și până la urmă, unde ar trebui să fie limita acestei negocieri? Pentru că, cu siguranță, orice persoană se angajează va încerca să obțină un salariu net cât mai mare. Care sunt riscurile dacă întinde coarda prea mult și cum ar trebui să se orienteze astfel încât să reușească să obțină ceva, dar să nu piardă jobul respectiv? Riscul cel mai mare este să nu îi se mai facă o ofertă sau o contraofertă. Orice negociere de salariu va veni, nu poți să ceri dublu sau să ceri 50% mai mult, pentru că din start vei fi refuzat. Eu le recomand să înceapă cu pași mici, să aibă în primul rând o discuție, nu să trimită un mail sau să spună pe telefon, da, eu nu vreau atât, vreau mai mult, și să încerce să aibă o discuție face-to-face, să vadă dacă acela este salariul pe care va merge înainte un an de zile sau 2 ani de zile, sau ok, este pentru o perioadă de 3-6 luni de acomodare, după care va crește. Iar pretențiile lui nu ar trebui să fie cu mult mai mari decât acel salariu. Eu n-aș recomanda o negociere la mai mult de 20%. Eu zic că este un maxim la care pot merge față de oferta inițială. Și care ar fi domeniile în care angajatorii sunt mai flexibili în această negociere și unde practic nu există loc de astfel de negociere? Salariul oferit este de genul take it or leave it, adică îl iei sau găsim pe altcineva. Da. Din păcate, când vorbim de muncitori necalificați, de muncitori în domeniul construcțiilor, e greu să negocieze acolo. Sunt acei muncitori care pleacă de la salariu minim pe economie sau aproape salariu minim pe economie. Este foarte greu să negocieze acolo. De obicei vorbim de zeci, sute de oameni care sunt angajați cu același salariu, iar diferența o fac bonusurile, o face productivitatea, o fac diverse grile de bonusuri pe care le au și în general le au cam toate companiile. Doar acolo se poate face diferența. În schimb, putem negocia la posturile care nu sunt găsite pe piață. Putem negocia începând de la tehnicieni, pentru că este o criză de tehnicieni în România. Tehnicieni, ingineri, posturi din domeniul serviciilor, de exemplu, cei cu limbi străine rare, limbi nordice, limbi asiatice, aceștia pot negocia foarte, foarte bine și cu șanse mari de reușită. Ați adus în discuție salariul minim pe economie. Acesta va crește de anul viitor în 2 trepte, după ce și în acest an am avut o creștere în 2 trepte, tot cu 100 de lei a venitului minim. Cum vă așteptați să afecteze această măsură angajările și oferta angajatorilor până la urmă? Va fi dificil și este dificil de prognozat. Pe de o parte era nevoie de această creștere, pentru că știm cu toții, salariul minim în România era
extrem de mic, nu mai ajunge pentru acel coș zilnic de subzistență. În același timp, angajatorii nu sunt extraordinar de încântați de lucrurile acestea. Cu siguranță vor fi domenii afectate, vorbim de industria loanurilor, vorbim de tot ce vine în România ca și piață low cost, să-i spunem. Această industrie va fi afectată. În același timp, companiile mari cu tradiție sau investitorii mari, pentru ei diferența nu este semnificativă. Deocamdată, cu cât va crește mai mult, cu atât va începe să facă diferența. Dar și un nou trend pe piața muncii este semnarea unor contracte de muncă pe perioadă determinată. De ce a apărut această abordare din partea companiilor? Este o abordare mai nouă, din câte știu eu, pe piața muncii. Este o abordare mai nouă pentru România. Pentru România, exact. Până în 2003, Codul Muncii nici măcar nu ne permitea să facem acest lucru. În 2003 a apărut agentul de muncă temporară. În 2011 deja suntem aliniați la o legislație internațională. Orice angajator își dorește o forță de muncă flexibilă. Nu există, sau eu cel puțin nu am întâlnit angajatori care să aibă o producție liniară tot timpul anului. Și ne trezeam în situația în care, și este clasic, de exemplu, companiile italiene lucrează 10 luni pe an. Ei, cele două luni trebuiau să-i plătească pe oameni și asta o făceau clar din profitul lor. O lună era obligatoriu concediu, dar încă o lună o făceau din profitul lor. Și a apărut ca o soluție adaptată nevoii angajatorilor. Plus, vorbim aici de 10 luni, dar sunt situații în care, și cele mai dese astea sunt, în care există pur și simplu un vârf de activitate, un vârf de comenzi. Pentru că noi, România, asta facem, lucrăm la comandă pentru piața externă, foarte puțin lucrăm pentru piața internă. În momentul în care apare un vârf de producție, nu ai cum să-ți pui angajații din intern să dea un randament atât de mare încât să facă față acelei producții. Și se apelează la soluția de muncă temporară. Și cum privesc un astfel de job potențialii aplicanți? În ultimul timp este destul de bine primit. Destul de bine primit de cei care sunt în șomaj. Pentru că avem și acest avantaj mai nou. Dacă omul este în șomaj și vine să lucreze pe un contract de 3 luni, la finalul celor 3 luni se reia șomajul, plata indemnizației. Iar oamenii sunt deschiși. Majoritatea sunt deschiși la joburi de genul acesta. Pot să zic că în ultimii 2 ani se constată această flexibilizare a pieței, pentru că înainte, într-adevăr, era ceva nou, ceva ce trebuia în prima dată să le explicăm despre ce e vorba și ce beneficiau și faptul că nu diferă cu absolut nimic de un angajat al companiei. Are absolut aceleași drepturi și aceleași responsabilități. Sunt la fel de deschiși și cei cu vârste, să spun așa, mai înaintate, care au trecut prin perioada comunistă în care se vorbea foarte mult de stabilitatea locului de muncă. Practic, intrai la o fabrică și ieșai în pensie de acolo. Da. Spre surprinderea mea, aceștia au fost cumva forțați să fie deschiși, pentru că, din păcate, se știe clar că după o anumită vârstă este greu să-ți găsești un loc de muncă. Dacă ai rămas șomer, ai avut neșansa de a fi disponibilizat, este destul de greu după o anumită vârstă. Ori aceștia au fost foarte deschiși, dar cumva forțați de împrejurări. Neavând altă alternativă. În schimb, cei tineri întotdeauna cred în șansa de a-și găsi un job permanent. Și asta le explicăm tot timpul. Orice job temporar poate să fie o ușă deschisă pentru un job permanent. Cei mai mulți angajați temporari ai noștri, la finalul misiunii, sunt preluați de către angajator în intern. Da, vorbeam despre mentalitatea de dinainte, de 1989, mentalitate care ne-a învățat pe noi românii să așteptăm să vină jobul la noi și nu să mergem noi în căutarea jobului, chiar dacă acest job este într-un alt oraș. Cum s-a schimbat, dacă s-a schimbat mentalitatea în această privință? Aici, într-adevăr, e mai greu un pic și încă lucrăm la asta. Dacă vorbim de posturi cu studii superioare, acolo, într-adevăr, oamenii sunt mai flexibili. Deja, probabil că cei mai mulți deja au venit la facultate într-un alt oraș. Sunt mai deschiși să schimbe locația. În schimb, dacă vorbim de oameni cu studii medii, este foarte greu să-i scoatem din casă până la urmă.
Constatăm în ultimii ani, cu regret spun asta, că nu mai merg nici anunțurile în media. Aveam faimosul ziar din Cluj în care toată lumea punea anunțuri și aveam o groază de aplicanți. Nu mai merg nici acele anunțuri. Și se merge pe campanii door-to-door. Am ajuns să mergem noi acasă să-i căutăm. Ceva ce este din nou paradoxal, da. Având în vedere că avem tot mai mulți șomeri, teoretic, da. Aceștia ar trebui să fie tot mai interesați de un loc de muncă disponibil. Și până la urmă, tot dumneavoastră trebuie să mergeți să-i căutați, să-i scoateți din casă, să le arătați încotro să o ia. Da, din păcate asta se întâmplă și asta constat că se întâmplă de 2-3 ani. Cu siguranță criza a creat și un fenomen din acesta. Nu se mai găsesc locuri de muncă, nu mai sunt, n-are rost să mă o duc resemnare. Să... Probabil că da, probabil că da. Da, și dacă am vorbit despre această dorință a românilor de a avea jobul în orașul în care sunt, bine, o dorință oarecum legitimă, având în vedere că suntem o națiune de proprietari. Ai apartamentul tău, nu ești obișnuit să stai în chirie. Însă, totuși, când este vorba de munca în străinătate, atitudinea românilor se schimbă fundamental. Cum se explică această diferență foarte mare între cum privim un job la noi în țară și cum privim un job în străinătate? Majoritatea celor care pleacă în străinătate, și vorbim de joburile temporare aici, nu au un job permanent în România, nu au o sursă de venit constantă și pleacă pe o perioadă de 3-6 luni cât se aducă o sursă de venit care să le asigure venitul, traiul de zi cu zi pe următoarele luni. Și deja sunt comunități întregi unde s-a creat un trend din acest lucru. Plecăm 3 luni, 6 luni în Germania, în Italia, în Spania, după care venim acasă și banii ăia ne ajung încă 6 luni. N-are rost să ne angajăm pentru că iarna, acum, oricum, eu la primăvară plec înapoi, n-are rost să vă încurc. Cam acesta este trendul. Iar în momentul în care vrei să-i angajezi în România, într-adevăr, pe salariu minim, ei compară salariul minim din România cu acel salariu pe care îl primesc ei pentru perioada în care stau în străinătate. Ori nu ne putem compara încă. Da, din păcate așa este. Da. Vă mulțumim mult, doamnă Graure, mulțumesc pentru aceste informații. Business Express continuă cu știrile pe scurt, din care vom afla cu cât au scăzut înmatriculările de mașini noi din România, dar și cum dorește să crească Germania numărul de femei cu funcții de conducere în companii. Înmatricularile de autoturisme noi din România au scăzut cu 17,5% în luna octombrie față de perioada similară anului trecut la circa 5600 unități. Piața românească a consemnat cea mai abruptă contracție din Europa Centrală și de Est și cea mai proastă evoluție din Uniunea Europeană, cu excepția Ciprului, potrivit datelor transmise de Asociația Constructorilor Europei de Automobile. În schimb, piața auto-europeană a crescut pentru cea de-a doua lună consecutiv cu 4,7%, la peste 1 milion de unități, în principal datorită revenirii puternice a pieței spaniole ca urmare a măsurilor de stimulare a vânzărilor de automobile adoptate de guvern. În primele 10 luni ale anului, piața românească a scăzut cu 16,5%, de la 55.900 la 46.700 unități, singurele țări unde au fost consemnate declinuri mai abrupte fiind Cipru și Olanda. Numărul total de întreprinderi din industrie, construcții, comerț și servicii de piață a crescut anul trecut cu 4% comparativ cu 2011, în timp ce numărul mediu de salariați s-a redus cu 0,2%, conform datelor provizorii publicate de Institutul Național de Statistică. Firmele din industrie au cei mai mulți angajați. Companiile cu activități din comerț rulează cele mai mari afaceri, în timp ce în sectorul serviciilor funcționează cele mai multe întreprinderi din România. În ceea ce privește cifra de afaceri, ponderea cea mai mare, de aproape 40% din total, a fost deținută de întreprinderile cu activitate principală de comerț. În schimb, industria a atras cel mai mare volum al investițiilor, urmate de construcții, servicii și comerț. Companiile din Germania listate la bursă vor fi obligate ca începând din 2016 să numească femei în cel puțin 30% din posturile din consiliile de supraveghere, după ce principalele două partide germane s-au înțeles asupra cotei și a adoptării unei legi în acest sens. Spre deosebire de Statele Unite, companiile din Germania au o structură cu două trepte, cu un consiliu de administrație format în jurul directorului general, însoțit de un consiliu de supraveghere similar consiliului director al companiilor americane. Legislația pregătită de politicienii germani nu va afecta într-o primă fază consiliile de administrație. Reguli pentru acestea și pentru managementul inferior din companii urmează a fi stabilite în perioada următoare.
Urmează acum rubrica InfoAsigurări, din care vom afla mai multe detalii despre asigurările de viață. Rubrică realizată în parteneriat cu Unica Asigurări. Alături de noi este domnul Valentin Coroiu, director Unica Asigurări Cluj. Bună ziua, domnule Coroiu. Bună ziua. Iată că legea ne obligă să încheiem anumite asigurări, cum este cea de răspundere civilă auto sau cea pentru asigurarea locuinței. Vreau să vorbim însă astăzi despre un alt fel de asigurare, asigurarea de viață și despre modul în care românii percep aceste asigurări. Asigurările de viață se vând în România încă din anul 1990 prin vechea firmă de asigurări și au constituit pentru toate companiile o atracție înspre a reuși să plaseze aceste asigurări pe piață. Clienții au avut, în funcție de ciclicitatea economică, apetit mai mult sau mai puțin pentru aceste asigurări, pentru că, evident, costul lor, dacă ne gândim la asigurarea cu acumulare de capital pe o perioadă îndelungată, nu este unul poate foarte scăzut, dacă vrei să acumulezi o sumă interesantă la expirarea poliței. Și atunci s-au înregistrat fluctuații în funcție de perioada de criză sau acum, când sperăm că este la sfârșitul crizei, constatăm că oamenii încep să se gândească din nou la această formă de asigurare și să-ți găsească resurse financiare pentru așa ceva. Ce presupune o astfel de asigurare? Asigurarea de viață care se vinde la ora actuală pe piață, să zicem, sunt două tipuri de asigurări. Asigurarea de viață cu acumulare de capital, care înseamnă că contribuim la această asigurare o perioadă de timp, urmând ca la expirarea ei, dacă nu are loc evenimentul asigurat, și anume riscul de deces din orice cauză, persoana asigurată să primească suma acumulată până în momentul respectiv. Cealaltă asigurare care se vinde, să zicem, în mod tradițional, este o asigurare de viață la termen, care acoperă doar riscul de deces sau alte riscuri adiționale acestui risc pe o perioadă de un an de zile. În acest, din urmă, caz, nu se întâmplă ca la expirare omul, dacă nu are loc evenimentul asigurat, să mai primească vreo indemnizație. Este la fel ca orice poliță de asigurare, practic. Ca orice fel de poliță de asigurare, casco, ca să zicem exact. Așa, sau de bunuri, că vorbeați de poliția de locuință mai devreme. Evident că în prima variantă este puțin mai interesantă, pentru că după o perioadă de cotizare ne dorim cu toții ca să nu aibă loc acel eveniment, și anume riscul de deces sau alte evenimente care se pot adiționa acestui risc, iar persoana să primească o parte de capital din suma pe care el a contribuit la respectivul asigurător pe perioada respectivelor ani, sumă care poate să o primească sub formă integrală la expirarea contractului sau sub forma unei rente pe o perioadă determinată, depinde de opțiunea pe care și-o exprimă la momentul respectiv. Și care ar fi suma pe care o persoană ar trebui sau o investește în medie, să spunem, pentru astfel de poliță se poate face în funcție de nevoile asiguratorului. Adică se poate porni de la o primă minimă lunară, trimestrială sau anuală de care dispune familia sau persoana respectivă, urmând să se ajungă la o sumă asigurată în funcție de acest necesar. Sau putem porni invers, de la o sumă asigurată pe care omul consideră că are nevoie ca să o plaseze în sub acoperire, urmând ca el să primească un răspuns de ofertă de primă de asigurare în funcție de această sumă asigurată. Care ar fi perioada minimă și maximă pentru o astfel de poliță? Pentru polițele cu acumulare de capital, perioada minimă este de 5 ani și perioada maximă este de 25 de ani, cu condiția ca la expirarea poliției de asigurare persoana respectivă să nu depășească vârsta de 65 de ani. Aici pe piață există o întreagă diversitate, acoperirea la unele companii începe de la 0 ani, la alte companii de la 18 ani. În general, vârsta maximă până la care se poate încheia o asemenea poliță este undeva între 65 și 70 de ani la persoanele care se diferă piață. Sumele pe care le plătesc asigurații care optează pentru astfel de poliță în funcție de vârstă, respectiv o persoană mai tânără va plăti mai puțin primă decât una mai în vârstă? Da. Unul dintre criteriile care stau la baza acestui calcul este vârsta. Evident, pentru că cu cât o persoană este mai înaintată în vârstă, gradul de risc al apariției unor afecțiuni sau al unui risc este mai mare, pentru că să nu uităm, se acoperă decesul din orice cauză și nu discutăm doar de decesul din accident. Pe lângă ce aș vrea să mai adaug este că pe lângă acest risc de deces din orice cauză se poate cumpăra un risc de spitalizare, riscul de intervenție chirurgicală, invaliditate permanentă din accident, sau, încă o dată, decesul din accident, care înseamnă că în cazul în care decesul are loc din accident, să se primească dublul sumei asigurate la momentul respectiv.
Iar în cazul acelei polițe anuale, fără acumulare, cam la ce sume ar trebui să se aștepte cei care optează totuși pentru o astfel poliță, de acoperire? La o poliță de acest nivel, primele de asigurare pot să pornească de la 50 de lei pe an în cazul companiei Unica, urmând ca nivel maxim practic să nu avem, pentru că în funcție de valoarea sumă asigurată, dacă cineva dorește o poliță de 1 milion de euro, cu siguranță că prima de asigurare în funcție de vârsta pe care are și starea sănătății care o are la momentul respectiv este în consecință. Da, starea sănătății va fi verificată de către un medic sau e o declarație pe proprie răspundere? În funcție de nivelul sumei asigurate la care noi ne asumăm răspundere, adică dacă suma asigurată este sub 50.000 de euro, practic nu cerem informații suplimentare despre starea sănătății sau cerem la un anumit nivel de analize. Iar, de exemplu, peste 50.000 de euro există un întreg set de analize complexe care se fac în cazul persoanei respective, pentru că, de regulă, pe lângă riscul de bază de deces din orice cauză, se cumpără și alte riscuri care au legătură cu îmbolnăvirile, cu spitalizarea, cu intervenții chirurgicale, lucruri care, să zicem, pot să dea starea de sănătate, poate să influențeze riscul la momentul respectiv. Da, vă mulțumim mult, domnule Coroiu, pentru aceste precizări. Cu aceste informații punem punct ediției de astăzi a emisiunii Business Express. Ne vedem și mâine de la aceeași oră, pentru că doar aici banii vorbesc pe înțelesul tuturor. Rubrică realizată în parteneriat cu Unica Asigurări.